ziua și bine v-am găsit pe channelul Darkland Arena. Eu sunt Fatal Play și astăzi vă voi arăta cum să faceți o ușă din pistoane, una ascunsă și una la vedere. Mai întâi cu cea ascunsă, voi apăsa butonul ăsta și aici se va deschide ușa. Așa. Acum vă voi arăta ușa care este la vedere. Așa. Iar acum voi începe să o fac, să o cred. Aici sunt mai multe încercări. Așa, încep aici. Prima dată aia la vedere. Eu nu voi da prea multe explicații, vă uitați voi. Zic, mai danez spre nu bișan când sunt la microfon, latru să mă audă tot statul, câini care ne conduc știu să joace teatru. Dar eu n-am stăpân, sunt singuratic între păgâni și când străbat strada, javrele ridică coada, miros bine prada, scos spada, nu rămâne nada. Unii vor să mă muște de gât, da, habar n-au cine sunt, nici cât de mare e haita în care am fost crescut. Eu le zic să mă muște de gât, că n-am de gând să-l îndur figurile de pe chinez care nu fac nici. Și acum ascultăm. Execut când zici. Așa. Sunt un maidanez, eu rupule, să nu mă poți stresa, nu execut când zici. Vulgar. Sunt un câine rău, eu rupule, să nu mă poți stresa, nu execut când zici. Vulgar. Sunt un maidanez, eu rupule, să nu mă poți stresa, nu execut când zici. Vulgar. Născut în Mahala, sunt un maidanez de ghetto, maidan se sprinde. Asta este ușa la vedere. Acum voi începe ușa care este ascunsă. La fel eu voi face și voi vă uitați singuri. Aici este foarte important să când puneți restul în repeatere să fie cu full delay. Execut când zici. Sunt un maidanez, eu rupule, să nu mă poți stresa, nu execut când zici. Dar sunt un maidanez, dar sunt un maidanez, dar sunt un mare, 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 mare maidanez, dar sunt un maidanez, dar sunt un maidanez, dar sunt un mare, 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 mare maidanez. Reacționez ca un pitbull atunci când mă stresez. Va găsi. Așa. Iar acum trebuie să fac undeva să vină butonul. De aici. Cred că partea asta nu ajunge. Gata, perfect. Oh. Ce s-a întâmplat? Acum e bun. Și acum apăs pe buton. Se deschide. Ca să fac aici să fie mai mult timp.
să fie deschis. Trag restul așa. Și încep să pun restul repeater așa. În scară. Da, pun așa. Și bag toate foliile. Și aici le leg între ele. Și atât. Și aici va fi mai mult timp, dar am mers prea încet. În fine. Dacă vreți mai mult, puneți în continuare în modul ăsta. Mai puneți așa și încă una. În continuare. Așa. Cel care filmează este Time for Play. Ca să nu zic că nu l-am prezentat. Iar aici, ca să putem ieși, punem un pressure plate. Mai scăpăm. Punem o redstone acolo. Un gaură. Astupăm, punem pressure plate-ul. Și ducem redstone-ul. Punem aici. A venit pe destul. Și atât. Era cum trebuie aici. Da. Închide. Se va deschide. Și asta a fost. Asta a fost ușile. Mulțumim că ați vizionat acest videoclip. Nu uitați să dați like, subscribe, sau coment. Și cam atât am avut de zis. Atât pentru astăzi, ceau!